Incendiu de proporții noaptea trecută în localitatea timișoană Sinicolau Mare. Flăcările au distrus complet un magazin. Incendiul a izbucnit puțin înainte de ora 2 noaptea și a cuprins în doar câteva minute clădirea cu etaj din centrul orașului. La sosirea echipajelor de pompieri ardeau atât acoperișul imobilului, cât și interiorul, aproximativ 900 de metri pătrați. 5 autospeciale de pompieri și 10 salvatori militari, cărora li s-au adăugat echipajele de voluntari din alte 4 localități, s-au luptat cu flăcările timp de aproape 2 ore. Pompierii spun că incendiul a pornit de la un cablu electric defect. Nu s-au înregistrat victime, dar pagubele se ridică la câteva 10.000 de euro.